afara Cluj și tuturor cum veni la facultatea de business și la Universitatea Noua Crăciunului. Bună tuturor, sunt Claudia de la Sibiu. Am avut oportunitatea să vin la acest concurs. Sunt foarte mulțumită și de cunoștințele pe care le-am acumulat. Organizatorii au fost foarte prietenoși. Sper ca la anul să fiu iarăși aproape de acest oraș, care este minunat, excursia la fel. Mulțumesc frumos! Vă salut, sunt Denisa Cotârlea și am participat la SECAP, sunt din Alba Iulia și vreau să vă spun tuturor că a fost o experiență extraordinară. Sper din suflet să participați pentru că nu aveți decât de câștigat. Vă faceți prieteni, vă întâlniți vechi prieteni, vedeți Clujul care e un oraș minunat și aveți parte de excursii extraordinare. Sunt Chira Ioana Alexandra și am fost participantă la sesiunea internațională SECAP. A fost o experiență nouă pentru mine, având în vedere că sunt boboc. Am avut foarte multe de învățat și cu siguranță voi participa și anul viitor cu o lucrare mult mai de calitate, care sper să ia premiul întâi. Multă baftă tuturor pentru anul următor! Bună ziua, sunt Dan Cristian, anul întâi la business. Sunt primul an când particip la SECAP. Până acum a fost cel mai tare concurs la care am participat. Am cunoscut o droaie de oameni foarte buni, unul mai bun decât celălalt, foarte mulți experți și posibil viitori oameni de afaceri, majoritate. Despre concurs vă pot spune că este făcut foarte bine, de profesioniști, cu sprijinul profesorilor, ca și activitate extra pe lângă. Am făcut chiar și o vizită la Salina Turda, unde a fost uimitor. Vă mulțumesc și vă așteptăm și la anul. Alexandra Toader, sunt de la SE București, de la REI și am luat locul întâi în 2011, ceea ce probabil deja e anul trecut. La SECAP a fost ca în tabără, m-am distrat, m-am simțit foarte bine, toți oamenii am fost foarte prietenoși, a fost organizat impecabil, selecția lucrărilor a fost foarte bine făcută și îmi pare rău că am aflat de el de-abia în ultimul an de licență, deci recomand să veniți toți. la festivitatea de premiera celei de-a 6-a ediție a sesiunii internaționale de comunicări științifice studențești SECAP 2011. În fiecare an, organizarea acestui eveniment este o adevărată provocare pentru organizator și în fiecare an, reușita acestuia depinde în final de nivelul lucrărilor. În acest sens, putem mărturisi că ediția de anul acesta a fost un adevărat succes, iar acest lucru s-a datorat în mare parte vouă participanților.
ziua, mă numesc Andreea Maria. Mă aflu la Salina Turda, unde suntem în excursie cu cei de la ASB și SECAB-ul. SECAB-ul a fost o experiență foarte frumoasă. Prima experiență a mea în alt oraș al țării. Orașul superb și ceea ce s-a întâmplat la sesiunea de comunicări internațională merită nota 10+, sau 20 chiar. Primirea foarte bună, ospitalitate, iar în ceea ce privește sesiunea, seriozitate și tot ceea ce trebuia să fie necesar. Sunt bucuroasă că am participat și de locul pe care l-am primit, locul 3, împreună cu echipa mea de la Târgoviște. Și sper că să mai pot veni aici, eventual la anul, să fim la fel invitați sau să primim invitația. Aș fi bucuroasă să mă întorc. Salut echipa Super TV! Silviu Boldeanu și sunt fericit că am participat la un asemenea eveniment de învergură mare și am întâlnit persoane de la care am avut ce învăța și voi avea în continuare, deoarece voi ține legătura. Mulțumesc! Salut, mă numesc Dumbrăvianu Andrada, sunt din partea Universității de Timișoara. Pentru mine SECAB a însemnat oportunitatea de a pune în aplicare cunoștințele mele teoretice în domeniul meu preferat. A fost o șansă de a cunoaște oameni noi, deosebiți, atât cadre didactice cât și colegi, și de a îmbogăți pachetul de cunoștințe atât cu fundamente teoretice cât și cele practice. Sper să revin la edițiile viitoare și recomand tuturor cu multă căldură această participare. Bună, mă numesc Varga Roxana, sunt studentă la Facultatea de Economie și Administrarea Afacerilor la Timișoara și am avut ocazia, plăcerea, onoarea să particip anul acesta la SECAB în 2011 la Cluj. A fost o mare oportunitate pentru mine să mă dezvolt pe plan personal și profesional, bineînțeles, și să înțeleg ce înseamnă acea o competiție. Cu privire la servicii și la suportul organizatorilor, vreau să spun că totul a fost impecabil și merită să trăiți o astfel de experiență. Mulțumesc mult, SECAB 2011!